Ion și Maria în casă, zi de vară până în seară. Zice Maria: Ione, da caldui. Apoi Ione, eu mi-o da jos viganău, dar da pe că și eu mi-o da jos gacile. Și le dau și stau și stau și stau. Ce Maria, Doamne, da cald, poate și... Apoi, mă, Ione, eu mi-o da jos și budigăi, da pe că și eu mi-o da jos chimeșa. No, și le dau și stau și stau. Dar într-o vreme, zice Maria: Ione, știi ce m-am gândit? Că eu mă pune în pat așa întins, așa deșdinat, oricum. Zice Ion: da pe că și eu mă pune. Și se așează în pat, așa, și stau și stau.